Dacă mergeai pe stradă, s-auzeau bâclele când băteau în războaie. Te întâlneai la coadă la vopsitorie. Mergeam cu maică mai adesea ori cu lâna sau cu tortul. Lasă-mă să țeți și eu dă să văd dacă pot. Și nu știu dacă asta o pot o explica în cuvinte de unde vin. Nu știu dacă era cuvântul pasiune pe vremea copilăriei, cum era cuvântul stres. Este foarte important de ce e în jurul tău. Avem o problemă cât de mică în casă, că noi în casă sunt și bune și rele. Păi nu te poți băga la război. Să rupi firele. Deci trebuie să fii discus. În primul rând, când te apucai de cusut, când începeai cu negru. Pe urmă urma Bordeaux. Bordeaux era un fel de Vișiniu actual. După era Vânătul. Verdele specific nostru e un verde așa mai închis, nu un verde crud. Și astea erau culorile așezate la noi. Culorile din țara Făgărașului sunt așezate, adică sunt sobre. Curățenia venea din simplitate. Când cosea o nevastă sau o fată la o ie, acolo își punea ea pasiunea. În momentul în care se face de serie, nu mai există asta. O urzeau, o înveleau pe război, treceau prin ițe și prin spată, țeseau pânza, o coseau repede, îi puneau o binzală, înseamnă partea de decor de la gât simplă. Și dimineața trebuia să se îmbrace și să o scoată în capul satului, să fie apărat satul de ciumă. Trebuie să meargă mâinile acolo. Oamenii la țară nu puneau mărăcinele la poartă să nu vină strigoiul, că așa o să pune. Ei puneau chiar să aibă pace cu vita din grajd. Credeau în asta și să lucra la lumina lămpii, de gaz, ochelari și cu lumânare. Se lucra și bordeiul avea geamurile mici, întuneric. Că-s ore. Lucrăm iarna, de exemplu, și 6 ore. Ne trezim să ne rugăm, hai să mâncăm. Pe bune, ne place să facem asta.